De 2000 de ani se aude o voce, când mai puternic, când doar un ecou. Mireasa mea, mult nu mai e și iată, curând, curând, eu voi veni din nou. Cuvintele ce ți le-am spus în noapte, acolo în grădina Ghețimani, nu și-au pierdut puterea nici o clipă, ce au rămas aceleași peste ani. Ți-am spus atunci că în vremea de pe urmă, fără de legea, se va înmulți și în inimile celor nestatornici sublima dragoste se va răci. Păcatul a ajuns azi o virtute, să fii curat și sfânt e demodat. Lumea își alege idoli ca modele, pe când pe mine în iesle m-a uitat. Sodoma și Gomora s-ar ascunde, s-ar rușina de ce se întâmplă azi. Dar tu păstrează-ți haina nepătată, veghează de pe stâncă să nu cazi. Mi-am dat viața ca să ai viață, și sângele pe Golgota am vărsat, și te doresc o gelozie sfântă, departe de întinare și păcat. Te vreau lumină într-o lume oarbă și sare într-o lume fără gust. Te vreau o călăuză pentru alții pe drumul mântuirii cel îngust. Ajută azi pe cel ce e nevoie, împarte pâinea ta cu cel sărac și în dragoste îmbracă pe orfanul ce stă la colț de stradă dezbrăcat. Adu-ți aminte de ale mele fapte, când printre voi umblam ca pământean. Nu fi levit, nici preot fără milă, ci fii și tu un bun samaritean. Eu știu că e greu ca să trăiești în lume și să-ți păstrezi credința ce ai primit, dar îți voi da putere în orice vreme să biruiești cum eu am biruit. Eu văd că adesea ești batjocorită, lovită și hulită de dușmani, dar ce frumoasă-i jertfa ta privită de aici de sus, din noul Canaan. Da, știu ce simți și văd a tale lacrimi, căci sunt cu tine în fiecare pas. Și când ți-e greu, eu îți ridic povara, din brațul meu nici când n-am să te las. Dar în curând, când peste întreaga lume o mare încercare va veni, pe brațul meu vei fi în siguranță, de marele necaz ți-o izbăvi. Puțin mai e din noaptea întunecată, mai rabdă doar puțin de dragul meu, căci iată o răsplată minunată ți-am pregătit aici în cer, chiar eu. Aici în slavă este sărbătoare, oștirile cerești s-au pregătit. Așteaptă doar al trâmbiței strigare să te primească în raiul strălucit. S-a împodobit tot cerul în splendoare și îngerii se bucură nespus. Cu ei și eu aștept cu nerăbdare măreața zi cea fără de apus. Pe nori de slavă voi veni la tine și în văzduh apoi ne-om întâlni și vom zbura spre zările senine, spre veșnicia care va veni. Uitate fivor lacrimi și durere, dureri și boale nici când nu vor mai fi, ci pace, fericire și iubire ne-or însoți
în fiecare zi. Amin.